Spațiul de astăzi îmbină grădina ornamentală cu grădina comestibilă, dar și cu cea sălbatică. Proprietarii sunt iubitori ai naturii, lucru care se reflectă și în alegerea plantelor. Aici veți găsi variantele ornamentale ale unor specii care se regăsesc în flora spontană a României. La fața locului există un nuc primit odată cu terenul, nu a fost tăiat și reușește să întregească peisajul, aflat încă în dezvoltare la 2 ani de la amenajare.